La ea 60 de copii au venit să schimbe mingi cu cel mai bun jucător al ultimului deceniu, cel mai tânăr dintre ei având doar 3 ani și jumătate. Pavel a oferit autografe și cadouri viitorilor tenismeni și chiar i-a explicat unei fetițe ce trebuie să facă pentru a ajunge campioană. Domnule Andrei Pavel, ce trebuie să facă un copil ca să ajungă mare campion? Trebuie să aibă foarte multă încredere în el și să aibă foarte mare pasiune și să joace tenis cât mai mult și să asculte de antrenorii lui sau ei tot timpul și când merge la concursuri, tot timpul să creadă că va fi pe primul loc.